Mișcarea civică a mamelor rome este o mișcare cu un puternic caracter civic care promovează cetățenia activă, de aceea suportul instituțiilor este esențial. Iașul este un centru spiritual și universitar, iar instituțiile statului de aici au conștientizat responsabilitatea față de toți cetățenii, indiferent de etnie, religie, chiar rasă. Putem afirma cu maximă responsabilitate că instituțiile statului reprezentative din județul Iași dezvoltă practici de bună guvernare locală, inclusiv prin susținerea acțiunilor propuse de Mișcarea Civică a Mamelor Rome. Nutrim speranța că aceste bune intenții vor avea continuitate. În ceea ce ne privește pe noi, romii, Mișcarea Civică a Mamelor Rome, Amareci Have, copiii noștri, aduce un suflu nou, inovator aș spune, pentru că pune familia în centrul acțiunilor, fiind prioritară educația copilului. În criza actuală, nevoia de reformă și reorganizare se resimte, poate cu mai multă acuitate, mai ales în rândul minorității rome, care se confruntă cu probleme socioeconomice foarte grave. Ca în orice mișcare civică, drumul nu va fi ușor. Scopul este nobil și satisfacțiile pot fi deosebite. Sunt Elena Motaș și vă spun că, dincolo de toate, este importantă responsabilitatea pe care și-o asumă familia pentru viitorul copiilor romi. Baht, sa stipen, hai butlo șalipe, savore Romnia Gandari, România.